întrecere. Ce fel de întrecere? Sportivă? Nu, nici de cum. O întrecere deosebită. Spune-mi, știi jocuri de cuvinte? Știu câte ceva. Și cât de repede poți rosti combinațiile? Păi, nu știu, nu mi-am pus niciodată această problemă. Dar ai vrea să afli? Hai să ne jucăm. Odată propun eu, odată propui tu. Te prinzi? Mă prind, poți începe. Bine, fii atentă, trebuie să spui cel puțin la fel de repede ca mine. Orice bob are o babă, orice rob are un rob, orice cod are o coadă, orice nod are un nod. Hai, să te aud. Orice bob are o babă, orice roabă un rob, orice cod are o coadă, orice nod are un nod. Să zicem. Nu ești prea încântată? Ia să te văd pe tine. Ploaia pic, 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 pictează, noriază, ceara, cârpește, bibilica, bibilește. Spune. Ploaia pic, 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 pictează, noriază, ceara, cârpește, bibilica, bibilește. Nu pot decât să te citez. Să zicem. Bine, dar numărători știi? Nu știu, n-am văzut pe net așa ceva. Ha, nu pe net se caută lucrurile astea. Fii atentă și repetă după mine. Unica, donica, trenica, pătrica, cincica, șestica, șeptica, optica, nonica, zecica. Unica, donica, trenica, pătrica, cincica, șestica, șeptica, optica, nonica, zecica. Hi, mai trebuie să exersezi. Lasă, că nici tu nu ești prea departe de mine. Mai bine ascultă aici și repetă după mine. O come bali bela bimba, bela bimba, bela bimba. Mare lucru! O come bali bela bimba, bela bimba, bela bimba. Nu-i rău deloc, dar copiii din cor au o surpriză pentru noi. Da, să o ascultăm. O come bali bela bimba, bela bimba, bela bimba. O come bali bela bimba, bela bimba, bali be. O come bali bela bimba, bela bimba, bela bimba. O come bali bela bimba, bela bimba, bali be. Guarda che passa la